nu credeți că tot ce se vorbește la TV, mai ales la știri, este din suflet. La toți se termină ziua primului salariu cu ieșiri în bar, la mine a fost cu lacrimi. Astăzi vorbim cu Lilu Jovan, o persoană destul de cunoscută pe mediul online, ce anume pe Instagram, cât și o prezentatoare foarte bună de TV. Vrem să o descoasem astăzi pe Lilu și să aflăm care a fost primul ei job, care a fost primul ei salariu, ce dificultăți a întâmpinat pe parcursul carierei ei profesionale și cum e să fii o persoană atât de cunoscută. Spune-te, rog, care a fost primul tău job și în ce a constat el? Vrei primul job oficial sau primul mod de a face bani? Primul salariu. Cum ai primit primii bani? Primul salariu l-am obținut pe la 21 de ani, probabil, atunci când eram proaspăt absolvent a Facultății de Jurnalism din Timișoara. Venisem acasă în vacanță. Nu aveam de gând să rămân în Moldova. Ideea era să merg să fac masterul la Timișoara. Ulterior să văd să mă angajez pe undeva prin orașele din România. Am venit acasă, fratele meu a văzut anunțul, precum că la Must TV se caută prezentatoare și zice, încearcă, și cumva a fost, hai să încerc. Salutare, sunt Lilu și în ediția de astăzi a pronunțului vezi ce nu știu să vadă alții. Și acolo am primit primii bani, dar ca și azi, țin minte ziua primului salariu. La toți se termină ziua primului salariu cu ieșiri în bar, la mine a fost cu lacrimi. Pentru că eu am plâns foarte mult, pentru că primul meu salariu a fost mai puțin decât mi s-a promis. Dar am lucrat nu la 100%, 250% și în timpul săptămânii și în weekend și mi se părea foarte nedrept. Dar care ar fost primul tău salariu? O cifră ai? Da, primul meu salariu 3.000 de lei. Dar primul 2.000 de lei am primit. Asta în 2009? Da. Din 2009, 2-3.000 de lei se considera un salariu destul de bun? Pentru un începător, pentru că eram absolventă, îți dai seama, fără nicio experiență, oricum era puțin. Dacă aș fi locuit în chirie, dacă nu aș fi locuit cu cineva, dacă nu mai trimitea mama torbii de la Drochea, era să fie complicat. Atunci când am primit primul salariu și mă apucase huhutul de plâns, șeful mi-a zis, acum tu lucrezi pentru nume, pe urmă numele va lucra pentru tine. Dar eu îi ziceam, mie nu-mi treba atunci, mie-mi treba mu. Dar da, lucrul acesta s-a întâmplat și dar am lucrat foarte mult pentru nume și de la mine n-am primit salariu. Și acum o să înțeleg că numele deja lucrează pentru tine. Da, așa e, dar numele și, cum am zis, foarte multă muncă asupra tot ce înseamnă evoluția mea, investiții în cunoștințe, în experiențe, în oameni, pentru că totul asta se întâmplă dacă muncești și dedici timp și atenție, pentru că munca asta înseamnă timp și atenție. Dar ce făceai tu la primul loc de muncă? Te-ai angajat în calitate de prezentatoare. Ai mers deodată în teren sau cumva pe parcurs s-a mai schimbat ceva? Da, ideea e că era postul de prezentatoare și reporter, pentru că suntem în Statele Unite, unde să avem echipe de sute de oameni. Aici omul trebuie și le facă pe toate. Eu chiar ajungeam uneori să mă și filmez singură. Studioul era relativ micuț, n-aveam prompter, acum televiziunile au prompter, adică nu credeți că tot ce se vorbește la TV, mai ales la știri, este din suflet. În emisiunile de divertisment, acolo, da, este improvizație multă. Eu nu aveam nici prompter, deci nu aveam chestii din aia de pe care să citesc. Îmi scoteam foile la print cu șrift mare și mi le puneam sub cameră. Operatorul era și omul care schimba foile. Am fost și reporter, am fost și producător, și editor, îmi scriam textele. Am făcut de toate în televiziune, pentru că atunci când le faci pe toate, știi cât valorează munca unui om și știi că fără echipă poți să faci, dar nu le faci atât de bine cum ar ieși. Dar ce prezentai? Ce emisiune prezentai? Care a fost prima ta emisiune? Snel să țin bine cu superbasurile și așa cum am mai multe de spus și de arătat. Prima emisiune pe care o prezentam era Pro News, era un fel de buletin de divertisment. Atunci chiar se întâmplau lucruri în showbiz. Acum deja practic totul s-a mutat pe online, dar în acea perioadă, ca să ne ducem în timp, asta era 2009,
mult timp în urmă și atunci când aveau loc lansării de videoclipuri, nu, swipe up, intră, era totul, veniți la sărbătoare, se întindeau mese cu mâncare, cu muzică, oamenii se cunoșteau mai mult, se vedeau mai mult, comunicau mai mult și uneori chiar mi este dor de acea perioadă. Și mi-era dor când mergeam în cluburi și intram cu camera video, filmam multe petreceri, am luat interviuri la artiști de talie internațională, oamenii stăteau în club și se distrau, dar noi, bună seara, cum vă simțiți? Super! Urăsc acest răspuns. Adică mi-mi place când oamenii se simt super, dar când nu găsesc alte cuvinte ca să exprime asta. Ai ceva, vreo istorioară interesantă care ți-o aduce aminte în timp și cumva ai ceva emoții plăcute când ți amintești de ea? Da, deja eram în perioada la Jurnal TV și munceam împreună cu actualul meu soț, atunci mi era partener de platou și am avut o situație în care pur și simplu era în direct totul și nu ne puteam ține din a râde. Era invitat un fotograf care vorbea despre un proiect fotografic dintr-o mănăstire. Mănăstirea era din localitatea Hirova, dar noi am pronunțat incorect numele și ne-am împrăștiat acolo de râs. Da, acum când te uiți în urmă, Doamne, cum am putut? Așa erau momentele, adică mai ales în emisiunile live, totul se poate întâmpla și asta e și magia acestui tip de televiziune. Așa este și să înțeleg că din start ai devenit prezentatoare TV și acum până nu de mult ai fost tot prezentatoare TV, adică cumva primul job a fost și ultimul job în mare parte. Da, dar aveam și alte joburi în timp ce eram la TV. Acum, dacă e să zic ce job am, nici nu știu cum să-l calific. Nu prea îmi place expresia de influencer, pentru că e atribuită multora și, din păcate, nu e ceea ce ar trebui să fie promovat. Acum mă intitulez om care încearcă să promoveze o afacere ecologică, încearcă să investească în schimbarea mentalității, pentru că ceea ce fac eu pe profilul meu de Instagram în mare parte este dorința de a oferi oamenilor metode alternative de a crește într-o țară în care ni s-a zis că numai așa și așa și încerc să educ ceea ce aș vrea să educ în fetele mele. Pentru că eu chiar îmi doresc să trăiesc într-o societate mai bună, mai empatică, mai curată, mai respectuoasă, mai bogată. De ce nu? Pentru că toată viața am fost, suntem săraci și încă un fel. Dar hai să nu zicem, pentru că cuvintele au o influență foarte mare asupra noastră și trebuie să le știm cum să le folosim spre binele nostru. Am salariu acum de la EcoShop. Se înțeleg că cum ești antreprenor de bază. Antreprenor și pe lângă asta ești deja și activă pe mediul online. Da, așa e. Am două companii acum la activ, urmează poate a treia, plătesc multe impozite la stat, dar aș vrea să ne dea și statul condiții ca noi să creștem și să dorim să rămânem aici acasă, să investim în țara noastră și să investim în generațiile care urmează. Spune-mi, te rog, ai careva lecții învățate de la începutul carierei tale și până acum, careva lecții care consider că ar fi utile să le știi și cei care sunt acum la început de cale? Să învețe din orice și de la oricine, pentru că oamenii alături de care ajungem noi să lucrăm nu în zadar sunt în viața noastră. Da, sunt foarte mulți trecători și este și normal că nu poți să fii prieten și să rămâi cu mătru cu toată lumea pe la toate joburile la care ajungi, dar trebuie să rămâi un om. Dacă o să te întâlnești pe stradă cu colegii tăi, să se bucure când o să te vadă și să înveți de la fiecare ce-i bun. Ia ce-i bun, nu-l vorbi de rău, că toți avem laturi negative. Vezi ce e bun de la el, învață de la el, fii mai bun ca el. Cumva asta aș vrea să înțeleagă cei care ne urmăresc și să nu aștepte să cadă pară mălăiață, pentru că da, e vorba și de mult noroc în carieră, dar e multă muncă. Cum e să fii o persoană cunoscută? Când mergi pe stradă, toți să te salute și să-ți spui că bravo, îmi place ceea ce faci. Cum te simți tu atunci când știi că oamenii te cunosc și admiră ceea ce faci?
Uneori nu vine a crede că asta mi se întâmplă mie, pentru că eu trăiesc foarte mult ancorată în ceea ce sunt eu, adică eu trăiesc cu fetița aia care mergea cu vacile la păscut și acum când uneori stau așa, asta-s eu, asta e viața mea. Mă simt bine, dar totodată este și o foarte mare responsabilitate, pentru că nu este doar din a face fotografii, de a primi taguri, de a primi îmbrățișări, e vorba de ce dai tu acestor oameni, ce valori dai și în primul rând eu încerc să fiu corectă față de mine, față de familia mea, față de comunitatea mea și iată cumva energia asta o primesc și mă încarcă pentru că îmi dau seama că munca mea nu e în zadar. Și aceasta este una dintre cele mai mari realizări ale omului, să înțelegi că viața ta nu-i numai a consuma oxigen și a hrăni iarăși pământul cu tot ce mai rămâne de noi. Lilu, îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu. Sper că o să fie util și cred că o să fie util pentru cei care își încep abia acum cariera, să facă lucruri bune, să știe că oricine poate să devină o persoană cunoscută în Republica Moldova, o persoană care are un impact mare asupra altor persoane și să le fie de bun augur celor care încep. Așa, spor, nu cedați, voi lucrați!